Cred că era ceva. Bate soarele în ochi. Cristi! Da, Nu poți să lucrezi așa. Urmăriți de Amsterdam. Că pisica, băi! Nu, Cristi, nu poți să lucrezi așa. Eu m-am oprit în anul 2005 din FIFA. Știi cum m-am oprit din FIFA? Stai să vă spun și de ce. Pudorește mamă bradul și nu te întrista. Tu faci? Cine face? Marius! Frumos așa pe intrare în scenă. Bine, înainte de rațiune să fac Elsit Holt într-o mână. Mă scuzați! Da, Mă scuzați, gata. corect. Ceea ce înseamnă că stau într-o mână și îmi duc cele la 90 de grade. Bine, șef. Gata. Dar nu pot să am o de 5 secunde, cred. E ok, te ținem noi din montaj. O oră, da? Stau pe o cafea. O oră! Tare, nu cred. Asta faceți voi în pauză, da? Da. Și aici poți să bei o cafea, poți să faci ce vrei tu. Trebuie să mai fac o pauză de 2 minute. Armează aici. Așa pot să stau iar. Mă scuzați. Oricum o să dăm asta, o să fie un soi de like motiv. Fac tracțiuni și voi trageți în mine? Am prins-o. Vedere că mi-e dat. Da, trage. Fă tracțiuni pentru mine! Hai. S-am stânga pistolul. Te dai 1, 2, Bagă! 3. Așa ne întâlnim la sală. Bagă! Așa, bagă cu o mână, tati! Bagă! Bagă fără mâna aia. Bă, pe să nu mai trageți. Așa, tati. Bagă, fără mâini, bagă! Ne place! Ca lumea! Ia cântă-i mă lui tata aia în bagă! Ia bagă pe aia cu Team Spirit. Stați că am și așa. Basta! Marius Petre Show, bine ați venit la Marius Petre Show. Suntem împreună cu trupa AMC Ambient Occlusion. Marius Petre Show. Da, îmi place. Vă mulțumesc că ați venit sâmbătă și v-ați luat din timpul vostru să veniți aici, să stăm de vorbă și să vă cunoască lumea. Să prezint trupa. În stânga mea avem pe Sorin, chitarist, Ovidiu, chitarist, compozitor, scriitor, Vanessa, artist extraordinar, voce, toboșar. Cum te cheamă pe tine? Stai, Claudia, stai că știu. M-am emoționat. Claudia, cântăreață, vocalistă, soprană. Și mai faci tu chestiile alea, PR. Nu știu cum se cheamă. Content writer. Content writer, da. Da, și împreună sunt Ambient Occlusion. Cine vrea să înceapă? Suntem. Și eu sunt Ambient Occlusion. Păi da. Da. Formație. Formația. Care cântă muzică în cadrul... Care cântă muzică în cadrul firmei de outsourcing AMC. Ca să fie foarte specific. Foarte specific. V-am făcut o introducere, vreți să vorbiți un pic despre voi? Cine vrea să preia cuvântul? Că zic eu, pentru că sunt cel mai emoționat și ocazia asta scapă. Da, cel mai bine, smart. Între timp eu o să-mi pun un păcarel. Spune, Da, Ovidiu, spune-ne despre tine un pic și cum ai ajuns la AMC. Da, eu sunt Ovidiu Bejan, am născut în Brașov, am făcut acolo liceu de arte și mi-a plăcut să desenez întotdeauna, mi-a plăcut să cânt
Și am venit în București cu ocazia cu scopul de a face 3D, tot ce înseamnă 3D, animații 3D, am început cu animații 3D, dar îmi plăceau jocurile, adică chestiile astea au mers în paralel la mine. Muzica și jocurile și arta, toate trei, de fapt. Și na, când am jucat primul joc, știu că îmi luasem calculator, eram și eu bucuros că mi-am luat calculator. 99, 2000, cam așa, foarte târziu. Și cine mi-a făcut mie configurația, mi-a pus acolo Quake 3. Ai zis coi. Da, Quake 3, ca să testeze placa grafică, dar nu mi-a zis. Și eu ziceam, am și eu calculator și văd acolo iconul de Quake, știam eu așa iconul ăla. Mă rog, Roșu, aveau iconul roșu Aici, de Quake 3 Arena. Și am intrat să văd ce e cu chestia, mă gândeam că e un exe, un test, un nu știu ce. Nu mi-a venit să cred ce văd, eu eram obișnuit cu astea, cu Duke 3D, cu chestiile astea. Te jucai chestii de MS-DOS? Te jucai de-astea? Nu prea, nu. Eu am intrat direct de la, adică am început să fiu fascinat de când am văzut Wolf 3D la prima. Deci, mă rog, sunt pasionat mai mult de jocurile 3D și de mașini. Și nu mi-a venit să cred unde sunt acolo, în lumea aia, auleu, deci, așa. Și de acolo a pornit totul. Cu ochiul ăla, pictei. Da, adică am văzut o magie acolo, o magie, mă rog, ulterior mi-am dat seama că sunt niște cuburi colorate și pusă textură pe ele și adică dacă e să deconstruiești teoretic ce se întâmplă în jocuri, dar m-a fascinat că există cum să zic, există mult mai mult de atât, adică mult mai mult de o chestie matematică. Există magie și, mă rog, ai niște sentimente când ești într-o anumită lume. La fel și muzică. Muzica până la urmă e matematică, dar dacă stai să te gândești, e mult mai mult de atât, pentru că sunt niște sunete unul după altul, dar când le auzi, îți creează niște sentimente. La prima vedere, inimă, știi? Da. La prima vedere nu pare că tu ai explorat-o invers, că e matematică, adică e o structură compoziție acolo. La prima vedere nu pare așa, pare doar că oamenii știu să cânte foarte bine, dar totul e foarte calculat. Da. Da, și... Și cum ai ajuns să te angajezi la MC? Ce făceai înainte și cum ai ajuns aici? Păi am aflat de acest loc minunat, care îmi place acum foarte mult. Și sunt, pot să zic așa, veteran. 2006 sunt la MC. Și am aflat prin niște prieteni și mi-a plăcut și am venit. Am fost acceptat și de atunci... Țaca-paca. Păi și înainte ce făceai? Adică știai ceva despre industria asta? Știam despre industria jocurilor, nu. Deci a fost primul contact, practic. Mai făcusem niște animații 3D, cochetam cu 3D Max, cu Photoshop și aici am aprofundat. Okay. Mulțumesc colegilor care m-au învățat la început foarte multe chestii și... Deci așa s-a întâmplat cu mine. Okay. Și întotdeauna găsesc ceva, adică întotdeauna fac niște lucruri care îmi plac. Totdeauna sunt surprins de chestii noi, că e o mare varietate în ceea ce lucrăm și asta îmi place foarte mult. Da. Și mai nou și cântăm, adică mai nou. Da, e super la muncă, nu? E tare. Da. De 2 ani, de 2 și ceva. Da, și anul trecut. Da, și avem și trupă. Da, e fain. Mă rog, eu mai cânt într-o formație, The Amsterdam, poate lumea mai știe. Eram cu primul val de... primul val... I've been living in the same house, too much love without a warning. I'll be chased by the housewives and their children when they grow. Da, valul de muzică alternativă nouă pe vremuri. Vreau să zic că noi am fost printre pionierii acestui curent. Mă laud cu chestia asta. Și încă merge treaba cu ei, cântăm, pregătim material nou. Și în paralel avem și noi niște chestii de cântat pe care le-am tot făcut. Da, linkul afișat pe ecran, urmăriți de Amsterdam. A căzut pisica, măi! S-a căzut pisica, nu crezi? Tomiță! Ați intenționat, Cristi. Asta ar
trebuie să rămână, nu? Nu, dar ar fi acum... Ar fi mișto. Nu, Cristi, nu poți să lucrezi așa. De fapt, ce ar fi cu adevărat să mai aplicat, sunt după de asta răzvan spune așa, salvator. Da, aia. Să-ți facă parcuri peste masa aia și să prindă pisica așa. Da. Răzvan să știi că avem această așteptare. Vrei să faci cu ea? Suntem direct în continuare? Da, în continuare. E ok totul? Da, da. Da. Că nu mai știu. La ambient tot. Mai vrei să ne spui ceva despre apariția ta la AMC? Apariția. Am venit, faceți Photoshop și de-astea, hai că vin și eu. Vreau să zic că îmi place că se face treabă foarte bine pe partea artistică, adică bazele artei, adică primul lucru e arta și apoi jocurile care e o parte din artă și e foarte intrigată și integrată latura asta. Da, este și partea Baza artistică da. și partea tehnică, care cumva se susține una pe cealaltă ca să ajungă la un rezultat. Și asta, da. Și partea tehnică e pusă la punct. Stonecutters made them from stones, chosen specially for you and I, who live inside. The mountaineers gather timber piled high, in which they take along, traveling many miles, knowing they get here. When they got here, all exhausted, on the roof leaks they got started, and now when the rain comes, we can be thankful. When the mountaineers saw that everything fit, they were glad and so they took off. Thought we were due for a change or two around this place. When they get back, they're all mixed up with no one to stay with. This village used to be all one really needs. Now it's filled with hundreds and hundreds of chemicals that mostly surround you. You wish to flee, but it's not like you. So listen to me, listen to me. Oh, and when the morning comes, we will step outside. We will not find another man inside. We like the newness of all that has grown in our garden, struggling for so long. Whenever I was a child, I wondered what if my name would change into something more productive, like Roscoe, been born in 1891, waiting with my Aunt Roseline. Thought we were due for a change or two around this place. When they get back, they're all mixed up with no one to stay with. When they get back, they're all mixed up with no one to stay with. Vezi ce colegi talentați avem la AMC, știai? Bine, vrei să trecem la tine, Vanessa? Sigur. Bine, povestește-ne despre tine. Păi, sunt Vanessa. Bună, Vanessa! Cum am ajuns eu la AMC? Eram studentă la UNARTE. Voiam să fac concept art. Asta urmăream eu. Da. Acolo așa am ajuns la facultate cu dorința de a învăța să desenez suficient de bine încât să ajung eu mare concept artist. Și da, la un moment dat, prin anul 2, am realizat că nu prea e de mine și nu prea mi iese, deși eu încercam acolo să perseverez, să învăț, hai că o ieși ceva.
Și după aia când am început așa să mă dau bătută, la sfârșitul anului 2 a început o practica de vară cu băieții de la MC, la facultate. Și am făcut niște maia, un ciocan. Ok. Da, și acolo am văzut, am descoperit că există această lume a 3D-ului. Și după ce s-a terminat practica, m-am dus tremurând la unul din băieți, cred că la Dex m-am dus. Și i-am zis că vreau și eu să fac asta. Și el, în fine, m-a direcționat un pic, învață aia și mi-a spus despre un concurs care era ținut de AMC în toamna care urma, la DevPlay, unde avea și 2D și 3D. Și premiul era un internship. Și am participat la acel concurs, am stat o lună să mănânc tutoriale pe pâine, fiindcă nu mai făcusem absolut nimic. Era efectiv pentru acel concurs, am făcut primul meu asset ever. Care era tema concursului? Creatori mitologice. Da, țin minte. Atunci vreau să mă angajez și eu, da. Cred că atunci m-am angajat și eu. Te-ai angajat în aceeași perioadă cu mine, da. Un pic după mine te-ai angajat. Da, și am făcut acolo primul meu asset ever. Desigur că a fost o mare varză assetul ăla, dar cumva printr-o minune am câștigat și am venit la internship. Unde a durat o lună de zile și datorită colegilor care au fost foarte drăguți și m-au ajutat tot timpul și mi-au răspuns la absolut orice întrebare, am crescut foarte repede în luna aia de zile. În asta de internship, nu? Da. Și de acolo s-a decis că mergem în continuare împreună și așa... Da, Blana, felicitări. Acum ești mulțumită, îți place? O, da. Da, sunt mulțumită. Da. E cel mai tare loc de muncă. Adică să ajungi cum am ajuns eu din facultate direct la un job atât de tare ca ăsta, mi se pare că sunt pur și simplu norocoasă, nu am alt cuvânt. Da, și mie mi se pare că ești privilegiat așa. Da, un pic cam, da. Eu am făcut torturi înainte să ajung aici și am avut așa altfel de... Am altă poveste eu. Da, torturi de alea cu figurine, făceam figurine pentru torturi. Da, hai că vă zic altă dată. Tocmai am zis. Of. Nu vreau să fie vorba despre mine. Las. E ok, nu, mi-e rușine. Nu, de fapt nu, mie mi-a plăcut. Dar îmi place mai mult evoluția asta direct din școală la un job ok și să fii direct, să intri în pâine așa. Practic iau la aceeași vârstă cu mine, când o să aibă aceeași vârstă, să ai mai multă experiență în domeniu. Și asta e mai bine după aia, când te uiți în spate. Deci ești invidios. Un pic, da, un pic. Dar nu regret nimic. Păi și pe Claudia poți fi la fel de gelos pentru care... Ia Claudia, ia zi tu acum.
Da, păi eu sunt Claudia și sunt... Așa fac cu mâna la pisică. Da, așa. nu știu. Și acolo. Eu nu sunt artist aici, sunt content writer și de mică am fost așa pasionată de povești și citam bazme, legende, mitologii, nu știu ce. Și după am descoperit RPG-urile, am jucat Assassin's Creed 2 și Dragon Age Origins și am zis, wow, vreau să lucrez în gaming. Nu știu ce, nu știu cum, dar acolo vreau să ajung. Și, mă rog, m-am dus la facultate în Scoția să fac literatură și creative writing. Și la facultatea respectivă, creative writing-ul mie nu mi-a plăcut așa de mult. Așa că am rămas doar cu literatură. Și am făcut literatură gotică, anglosaxonă și acolo am descoperit acolo am descoperit, de exemplu, că Tolkien a fost a studiat literatura anglosaxonă și Lord of the Rings e bazat pe literatura anglosaxonă și am terminat facultatea și mă gândeam să rămân în Scoția, să mă întorc în România. M-am întors în România, am aflat de Geo că a lucrat la NAC și mă gândeam poate să lucrez și eu la un muzeu să întreb pe Geo cum stă treaba. Am vorbit vreo oră mi-a povestit despre experiența ei la NAC și după a zis, da, noi am avea nevoie de un content writer. Tu ce ai zis că ai studiat? Literatură. Da. Și da, am avut un internship, am avut un portofoliu cu ce mai scrisesem înainte, l-am trimis, am făcut diverse lucruri în internship și am rămas. Da, mișto. Și de ce te-ai întors până la urmă? De ce n-ai rămas în România. Scoția? Scoția sună șmecher. Mă, era și este, doar că a fost și faza cu Brexit-ul. Da. Ar fi fost ok pentru că aveam puteam să mai stau 2 ani, aveam pre-settled status, dar nu știu, nici nu prea aveam foarte multă lume pe acolo. Adică Ok, da. Tot mai bine acasă, ai? Da, gen, prietena cea mai bună de acolo e din România, s-a întors și în România, adică... Înțeleg. Da, a fost, nu știu, am preferat să mă întorc. Și bine am făcut. Da, chiar că. M-am învățat cu tine pe aici, dacă nu te întorceai era mai... Na. Da. Da, bine. Sună bine, da. Și tu ai intrat direct pe felie, așa. Da. Hai, Sorin, hai. Rândul tău. Hai, tati, hai. Hai. Așa. Așa. Bun. Bun. Hai, și ce mai poți? Mai mult de atât poți? Pot. Hai, vreau să văd curând într-o mână. Bun. Ia mâna de acolo. Și fără. Ai, aproape. Tu, Sorine, ce zici? Ce să fac și eu? Mă, tataie, zi. Hai, zi lui tataia. Mă numesc Sorin. Așa. Desenez de la o vârstă super fragedă. 3-4 ani. Am făcut un tren pe un perete și m-a certat mama foarte rău. Dar totuși l-am făcut în perspectivă, știi? Cât se îndepărta să micșorau vagoanele. Și atunci cumva și-a dat seama că băi, stai, copilul ăsta s-ar putea să aibă ceva înclinații spre arte. Și prin clasa 3-a m-am scris la școala de arte, am făcut școala de arte, liceul de arte, facultatea de arte și după ce am terminat sculptură, am zis, băi, trebuie să fac ceva cu viața mea, că n-am cu stres, cu arta tradițională. Că n-ai cum, efectiv, să faci o lucrare și să aștepți să ți se cumpere de nu știu ce galerie, adică nu merge așa, știi? Și Merge, că unii fac asta. Mare atenție. Dar e foarte greu. e foarte greu cu curatori, e greu tare de tot, adică nu știu, nu e un venit stabil, nu poți să-ți câștigi existența așa, știi? Adică n-ai o siguranță. Cam Da. asta. Așa, și după ce am terminat eu sculptură, ce am făcut?
făcut. Ai să mergi la sigur. Am zis să merg la sigur. Și m-am aplicat la o companie de asta, făceam ștucaturi exterior. Ah, serios? N-ai aplicat direct aici? Nu. Ah, ok. Și am făcut acolo 3D, făceam doar zibrașuri, high-poly-uri, făceam console, chestii arhitecturale, știi și tu că doar ai terminat arhitectură. Așa, și am stat acolo 2 luni, simțeam că nu-i ce trebuie, era prea ușor, știi? Pe bune zic, că nu mi se părea greu, nu mi se părea că e urc. Da. Și visul meu e să ajung Hai zi. la Blizzard. Da. Ați auzit Blizzard? Sorin vrea la Foarte Blizzard. mic, adică chestia asta nu-mi dă liniște, nu-mi dă pace până nu se întâmple chestia asta. Și nimeni nu crede în mine. La un moment dat am luat un like de la Blizzard și asta m-a făcut să cred și mai mult. Bravo. Chestia asta. Păi au criză de forță de muncă acum, deci... Da. Dar nu superi că e pentru că aici este familia mea. N-ave ce. Calar tot aia pe el. Da, și cam asta, adică așa am... Cum am ajuns la AMC? Deci eram într-o joi, n-am să uit joia niciodată. Bă, fără mișto. Era joi și mă durea burta, n-aveam niciun bani, eram... Tocmai încheiasem jobul trecut că nu-mi plăcea, știi? Și am zis, bă, nu fac chestia asta pentru că nu-mi place. Mai bine stau și mă apucasem singur de 3D. Îl făcuse pe Vol'jin, un troll din Blizzard. Ți l-am arătat într-o prima mea lucrare, bine, la fel, foarte greșită, aveam milioane de poligoane în scenă, nu știam de ce se mișcă scena greu. Mă rog, așa, și până la urmă în joia aia, mă simțeam eu așa rău, dau în jos scroll în amăgirea aia, așa, și văd AMC, caracter, 3D caracter, wow, holy shit, ce, cum, bum. Și eu terminasem facultatea în același an cu Vanessa și Andrei Bejan. Cumva aveam o relație apropiată cu Andrei Bejan. Eu am avut părul foarte lung. În facultate eram noi doi cu părul cel mai lung. Aveam părul până aici, știi? Și tocmai asta ne-a apropiat. Și... Da, mă, deci la istoria artei noi ne puneam unul lângă altul. De la spate se vedeau 2 coze așa. Era foarte tare, da. Și... Eu am văzut coada, ai pe bune, mi-a arătat coada. Deci l-am chemat la mine. Pleacă degeaba. Da, Da, dacă n-ai place degeaba. Dar Ți-ai m-am păstrat, acasă într-o cumbuță foarte... Așa, am aplicat la AMC. Și, băi, chiar tu mai sună Joe. Și mi-a zis, ce cu copilașul ăsta, cine îi face prank-uri la telefon? Și era vocea mea, eu chiar vorbeam pe bune, știi? Disperat că vreau să fac chestia asta, mă atrage foarte mult, știi? Arta și caracterele și... Și eram foarte intuit, adică îmi doream super mult să fac asta. Pentru că în alt domeniu nu mă văd făcând altceva, nu. Dacă nu fac asta, nu are rost să mai fac altceva. Așa e felul meu de a gândi, știi? Forever. Și nu mai țin minte cum m-a sunat Geo și mi-a zis, Sorine, haide, gata. Țin minte și ziua aia. Deci după ce am închis telefonul, m-am pus în genunchi, s-au muiat genunchii și am zis, oh my God, mi s-a dat șansa asta. Deci trebuie să fiu cel mai bun. Trebuie să... Da. Și am avut super mari emoții când am venit aici. A fost foarte fain. La fel, am avut o lună de intern în care am făcut, bănuiesc că nu trebuie să spun ce am făcut, nu? Că poate o să mai fac pentru următorii. Dar zic cum a fost experiența și dacă ai primit ajutor sau dacă ai evoluat sau cum s-a părut. Am evoluat foarte mult, extraordinar de mult. Mi-am depășit așteptările mele. Și asta mulțumesc colegilor, tuturor din AMC. Da, în special Ovidiu. Ovidiu Enache. Okay. Pentru că pe el l-am stresat cel mai mult. Și îi mulțumesc, a avut răbdare, adică... Și mai cine? Top 3. Danielu și mulți, toți, toată lumea m-a ajutat. Și mai cine? Și Marius. Așa. Și mai cine? Poți să că m-ai pus în locul 3, m-a stat la locul 2, la locul 3? Locul 3! Tu ai fost la Enviro. Ah, când da. eu eram aici, da? După da. aia ai făcut switch-ul la caractere. Remember. Da, și asta e. Da. Așa, da? Am stat lângă tine după aia și ziceam eu după aia. Păi da. Da, Ovidiu. Bine. Da, Și deci mie place Ovidiu. am asimilat foarte multe chestii, vă mulțumesc tuturor, mă simt extraordinar de bine aici. Și îmi doresc să rămân aici, forever. Adică, ok, Blizzard, bine, înțeleg, da, îmi place, dar
Aia a fost în copilărie, am jucat foarte mult Warcraft 3, non-stop. Eu știi ce făceam? Îmi dădea maica mea bani de meu pachet, mă duceam spre școală și mama era în aceeași școală cu mine, că lucram în învățământ. Eu credeam în mintea mea că o fraieresc. Îi ziceam că intru pe la elevi. Intram, făceam curba, luam banii, direct la calculatoare, Warcraft 3. Am făcut 3 zile așa până s-a prins maica mea că băi, stai așa, că Sorin, eu cred că nu știu, ea a vrut să ne lasă să credem că o fraierim, știi? Și în a 3-a zi a venit și mi-a zis, da, gata, închidem tot, niciun ban, niciun joc, nimic. Știi cum eram? Nașpa eu. De ce voi nu luați bani de la părinți, să duceți la net? Pe vremea, ce puțin și tu te-ai luat calculator târziu. Mergeai la net, nu? Da. Și aveai banii tăi când mergeai la net? Da, am uitat să zic, că eu am făcut facultatea de design, arte în Și tu ai terminat artele în Timișoara? Da, și mai mergeam acolo la jucam Counter și tot felul. Da. Half-Life 1. Mamă, că faci surprise când te dai cu gândăcelul ăla de... De jucai, știi, sala aia, bunker? Da, normal, băi, aia e cea mai celebră! Știi, erau gândacii ăia, dar în același timp era vară, era cald, că și în Timișoara se face cald vara. Și erau și țânțari în jur și era cumva, aveai și un fel de 4D, știi? Adică aveai și țânțari și vedeai și gângările alea, știi? Da, și mai era arma aia cu muște. Te trăgeai cu musculițe. Aia, mâna așa. Da. Au fost frumoase, da. Jocurile copilăriei noastre. Noi am prins jocuri de alea, făcute cu 10 poligoane. Adică Duke Nuke și toate astea. Voi luați bani și mergeați la net? Eu nu. Nu? Eu ceream bani de corn și mă duceam la net, că era, nu știu cât era, 1 leu cornul, era 1 leu și ora, ce coincidență. Niște bani din corn, în fiecare zi eu mâncam un corn. Da. La mine a cumpărat, când aveam eu vreo 7 ani, abia ce începusem școala, în clasa 1-a, și a cumpărat tata calculator ca să se joace Doom. Da, și cred că era chiar primul Doom atunci. Și și-a luat el pentru el? Da. Ce cool! Da, și-a pus internet, și a instalat și câteva jocuri de-astea care poate mi-ar fi plăcut mie. Și eu de fapt am început să mă joc. Primul meu joc ever pe care l-am jucat a fost Chicken Invaders. Da, și după aia Zuma. Da, adictiv să fac. Da, și mi-am continuat cariera asta de gamer când eram mică, cu tot felul de joculețe pe care le găseam. Mă duceam la magazine de-astea de reviste și ziare și se dădeau CD-uri cu jocuri la reviste. Level PC Game? Da, nu mai știu care erau mai multe care făceau. Da, și cumpăram cu banii de buzunar, cumpăram revistele alea și aveam dita mai colecția de jocuri pe care le jucam. Erau CD-uri cu demo-uri alea. Da, nu, un joc full și 10 demo-uri. Da, chestia asta în joc. Da. Un joc full, da. Știu că așa făcea fratele meu mai mare și tot așa avea, îi luaseră calculator și tot așa, gen se juca Doom, se juca Quake, se juca Mortal Kombat cu prietenii lui și eu mă uitam la ei că îmi plăcea super mult, nu mai știu care era pe atunci și da, mă speria super tare, mă speria... Și pe mine mă speria. Kaigon, sau nu știu cum îl cheamă, dar îți scoatea mâna și te bătea ca nu știu ce era. Făceam în camera, dar după mă întorceam să... Mortal Kombat 4. Da, 4 cred că era. Și după ușor am început să mă joc și eu ce se juca ei. Mă jucam Quake mai mult. Cum intră virusul ăsta? Da. Mi-am adus aminte și cum îl chema, Quanci. Îl chema pe ăla care îți rupea mâna. Da, aveau fatalitate, brutality sau fatality la final. Și el rămânea la base așa un pic și tu trebuia să faci combinația fatality și după aia apărea scorpionul, ieșea scorpion. O chestie... Ți minte că ne chinuiam atât de mult să facem fatalitățile alea, că erau jos stânga, jos urcă. Da, era spectru. Bă, ce greu. Și ăla rămânea în deci după aia... Cădea așa. Nu mai făceai nimic. Mai dădeai un pumn în aer, așa? Cum scoți un tab și începe să-ți iasă, nu? Ceva de genul ăla. Și după aia, pe parcurs, au ieșit alte Mortal Kombat-uri și acum un erou are 2 fatalități, 3 sau mai multe, da. Și au început să facă mișto, brutality. Prima oară când am văzut joc pe calculator, deci stai că și-a luat calculatorul ăla și primul lucru și-a piratat Doom-ul și l-a instalat. Da. Și stătea
ore. Deci seara era la muncă, după aia se întorcea acasă, seara stătea și se juca Doom. Și țin minte cum eram eu și acum, eram mică așa, abia vedeam peste birou, știi, la ecran. Și m-am dus la el, tati, nu știu ce, și el mi-a făcut un nudge așa și mi-a zis, lasă-mă în pace că mor. Și, aoleu, eu m-am speriat, am început să plâng, am zis, aoleu, moare! Și mi-a fost așa o frică de jocuri pe calculator din cauza asta o perioadă, pentru că credeam că dacă mori acolo, mori în realitate. Wow. Da. Vedeam asta despre filme, când vedeam un film, credeam că actorii chiar mor. Da. Și apoi nu mă joc în alte filme, că au murit. Da, sau în radio credeam că sunt cântăreții mici acolo. Și... Voci așa mici. Da. Așa am plâns eu când a murit Ian Cujeanu din ceva film de-a lui Sergiu Băcănescu. Și aveam și Oreon. Eram și plângeam. A murit Ian Cujeanu. După l-am văzut în alt film, zic, băi, stai un pic. Nu murise asta? Da. Pe Pintea. Suntem ok, Cristi? Ok. Că ai zis stop, hai, cumva tare ciudat că e foarte relativă chestia asta cu realismul din jocuri, că știu când a apăruse, mă rog, iar pe mine mă impresionase asta Duke 3D, că puteai să intri prin burlane, să sari, să crouch, să nu știu ce, și până atunci nu era chestia asta în jocuri. După a apărut Doom 1, zic, wow, extraordinar, când a apărut Doom 2, realitatea pe față, nu se poate mai tare de atunci. Așa ne gândeam, pentru că nu aveam referință cum... Acum am început să ne mai trezim un pic și ne dăm seama de acel uncanny valley, sau cum îi zice, că simți că ceva e neregulă. Dar s-a ajuns destul de departe cu jocurile și diferențele din ce în ce mai... Da. Păi ni le-am dezvoltat dată cu tot ce vedea era wow! Eu am văzut GTA 3, când am văzut GTA 3 prima oară la calculatoare, mi s-a făcut rău, am zis, Doamne, ăsta e film, eu pot să controlez un film. Și GTA 3 era praf, dacă ne uităm la el astăzi. Adică e carton. Da. De acum jocurile arată parcă mai bine decât realitatea, mai degrabă te uiți la alea. Da. Dar sunt curios cum e perspectiva cuiva care nu e în domeniu, adică cineva care nu știe că de fapt sunt niște poligoane și... Eu pot să vă spun la asta, deci mă uitam cu mamaia, erau niște 3D-uri de astea făcute, stai să vă spun, 3D-uri făcute despre Haunted House, ceva de genul, și a văzut mama la televizor o fantomă făcută 3D și mi-a zis, uite, mamaia aia există. Era așa de bine făcut 3D-ul ăla încât ea a crezut că chestia aia e pe bune. Și i-am zis, bine. Ok. Vezi, mamaia, că au prins ăștia pe cameră? Ce să mai zic? Nu mai zic nimic. Au prins păi ia modeleze ceva să zici. Da, deci uite, vezi, generația noi sau nu știu, nu cred că își mai dau seama atât de ușor de chestiile astea. Depinde. Mama da, mamaia. Am zis mama da. Maica mea am intrat o dată în cameră când mă jucam, nici nu știu ce mă jucam și gen a stat și a zis, da, cum se mișcă, cum îi fac să se miște? Personajele alea și am stat așa să explic ce știam și atunci. Și acum chiar mă întreb dacă nu mai are vreun joc ceva. Voi vă dați seama cum o să fie generația noastră, o să fim noi bătrâni, mă rog, unii dintre noi, că o să vină nepoții la noi și o să zic că mă duc să mă joc pe calculatorul tataia care are jocul ăla. Și o să am ultimul joc, eu o să fiu abonat, pac la Steam, ce apare, mi-au un pre-order, cele mai tari jocuri și să vină nepoței să se joace și ei.
pe calculatorul tata, eu să aibă toți Oculus, de-alea nebunii, exact. să fie așa, și să vină la tata aia să joace așa, analog, știi, pe calculator. Analog. Ei să fie direct transpuși, să se joace așa copiii viitorului. Să pună prize să rămână așa. Da, să conecteze direct. Așa mi imaginez. Da, oricum avem mult până la, adică nu mai mult, dar în același timp e foarte mult până ajungem la realism de la complet, chiar să nu te mai prinzi, știi? Nu, cred că n-avem cum să ajungem acolo, nu cred. Dar unde credeți că o să meargă toată treaba asta? Unde Toată încotro se chestia asta o îndreaptă? să se ducă, cred că o să pui ceva și ai să simți tot ce simți în real, o să fie tactil, vizual, tot, o să se activeze ca în viața reală. Numai că nu o să mai ai, dacă bag un cuțit în tine, nu mai ai damage. Pur și simplu, și te uiți și ești viu, știi? După aia dai ochelari jos, mănânci. Și te pui la loc la joc. Dar tot o să fim conștienți, că știm că e entertainment, că ești de fapt tu într-o lume virtuală, că nu e adevărat. Adică o să știm, Da. doar Ați dacă văzut te din, trezește cineva. Black Mirror? Da. Ați văzut? Sunt câteva episoade în serialul ăla în care se vorbește un pic despre chestia asta. Da, Foarte fain. oricum au început să apară tot felul de echipamente care simulează, gen mănuși care simulează presiunea când ești în VR și vrei să apuci ceva cu mâna. Mănușa simulează presiunea obiectului ca să simți exact ca și cum ai ridicat ceva sau când te atinge ceva să simți că te-a atins efectiv, dar este o chestie simulată de mănușă. Da, asta pare ca o chestie nișă ar apărea și asta. Nu cred că o să fie mainstream-ul asta de toate jocurile. Da, și oricum sunt niște tehnologii foarte noi astea, nu sunt de mult timp și nu le găsești așa consumer level să cumperi pentru oricine, știi? Dar aș vedea chestia asta integrată efectiv într-un set de VR. Da. Să vine cum e Oculus acum de la Facebook, să vină și cu un set de mănuși de genul, știi? La fel, îți pui casca, îți pui mănușile, probabil o să ajungem și la, când chiar vorbeam cu Ovidiu zilele trecute de treadmill, o bandă din aia pe care mergi, știi? Okay. Ca să te miști tu direct cu corpul în joc. Au făcut unii deja asta. Da. Skyrim. Deci Da. știi cum face ăla? Merge, trage cu arcul și a făcut tot. Așa a făcut Să el. vă arăt, da. Deci e extraordinar. Da, momentan... Da, mă rog, da, sunt de nișă, dar nu e accesibil depinde ăsta. cum avansează și care e cererea la chestia asta. Da, așa e la toate până la urmă, adică la început prototipurile evident că sunt foarte scumpe și după aia se standardizează producția într-un fel în care să se poată aduce la consumer level. Da. Mai ales dacă există cerință. Eu sincer să fiu, nu știu cum o să evoluăm în direcția asta. Gândește cât de dăunător ar fi să ții niște Oculus sau niște ochelari la nivelul ăsta atât de aproape. Eu am testat, știi, am ținut jumătate de oră, m-am jucat, dar după jumătate de oră, deci deja mă dureau ochii maxim, știi? Și că nu știu cât de mult ai putea să te joci. Dar se adaptează și tehnologia, apar tehnologii noi care probabil prin acolo, adică nu neapărat trebuie să fie un ecran în fața ochilor, care și cum era pe vremuri, când eram în 90 și ceva, se zicea de cască virtuală, adică pentru faptul că tu vezi, trebuia să ai o cască care să acopere tot capul ca să vezi doar cu ochii, știi? Adică așa era văzut atunci. Acum probabil că o să devină, în câțiva ani o să ai așa o chestie de aia cum îți pui pe ochi să adormi, aia o să fie, știi? Sau chiar lentile de contact, sau mă rog. Adică și tehnologiile. Să ai ochelari, da. că tu trebuie să-i port, că nu văd. Și să am și realitatea augmentată, să pot să Păi îmi apară exact. Și la asta notificările. Da, și până ochelari să vezi Sau așa. să facă traseu pe unde să merg, ar fi super. Da. Asta da. Asta ar fi Gadgeturi de astea în ochelari, știi? Da, oricum. Dar parcă erau niște Google Glasses, ceva de Cred că era ceva, poate soarele în ochi, Cristi, Da, nu pot să lucrez așa. Cine? Trebuie să stau așa. Ok. Nu că soarele... Hai să facem schimb. Tu să-ți bată soarele în ochi? Nu, eu o să iau această poziție nefavorabilă. Hai că și mie îmi bate și nu mă plâng, hai. Dar tu stai oarecum te bate în parte așa, uite, mă bate fix în ochi. Dar ce vreau să mai zic și cu chestia asta cu VR-ul este că a fost un boom în anii 90 și știu că văzusem la televizor cum erau niște teste din astea incipiente de VR și totul se mișca așa. Dar toată lumea zicea, wow, sunt chiar acolo. Deci cumva
Și a dispărut la un moment dat, acum există o revenire, probabil că iar o să scadă, dacă nu există cerere o să scadă, dar o să revină. Deci întotdeauna, eu zic că întotdeauna o să revină treaba asta. E în scădere de când s-a lansat. Da, și o să fie mult mai ușor de reactivat și de implementat chestii noi, pentru că odată cu avansarea tehnologiei o să fie mai ușor de... Da. Da. Deci o să fluctueze. Acum a apărut și un super șmecher pe VR. Șmecher. Ăla care a apărut de la Half-Life, cum se cheamă. Alex. Da. Un super șmecher. Da. L-a jucat? Nu. L-am jucat, dar nu pe tot. Tu l-ai jucat? Mi-e rușine că nu l-am jucat pe tot. Mamă, e tare. Și am văzut faze că iei o cizmă de pe jos și îți culegi și pui grenade în ea, că n-ai, poți să le iei pe tine. Și poți să iei o găleată și o umpli cu grenade ce găsești și mergi cu găleata aia. Da, și dai la tine. Cu găleata cu grenade. Da. Și totul gen Și când îți vine un dușman, pui cizma sau pui blada pui, aia pe da. jos și Și apucăm în zi, așa. După ce mi-ai zis, am și făcut chestia asta în joc și merge, da, doar că trebuie să fii atent, să nu-ți pierzi, să nu-ți uiți lucrurile și realitate. Da, că n-ai inventat genoule, mi-am uitat găleata. Și trebuie să te întorci după ea. Da. Mă rog, mai cad pe parcurs să-ți mai cad grenade, dar găsește altele și tot așa. Dar e bine, e bună chestia asta. Asta zic, există și o marjă de inventivitate și de ce poți să faci cu ce ai, știi? Da, și ți-o că e mișto că e asta. Tot lumea e bazată pe fizică, nu ca înainte, e scriptat, nu poți să iau paharul ăsta și tragi pe armă, și paharul ăsta nu se distruge, știi? Și acum se întâmplă, reacționează după lumea la ce faci. Îmi place chestia asta în jocuri, dar nu e neapărat scriptat. Știu că eram foarte impresionat de Operation Flashpoint în 2000 sau 2001 când a apărut, când făcuseră dita mai terenul ăla de nu știu câte zeci de hectare, nu mai știu, teren mare, cu pădure, cu tot, nu mai văzusem așa ceva în jocuri, de simulator de battle cu păduri, cu chestii. Și ceasul avea indicat, ceasul bisericii din nu știu ce sat, indica, vedeai, că era exact ca ceasul tău, dacă te uitai la ceas și astea, okay. Toate. Și dacă era, să zicem că dacă se genera o trupă de inamici care trebuia să vină la tine, se genera de acolo, din bază și veneau. Știi că la un dat am urcat cu elicopterul, mă uitam cu binocul și vedeam de departe, de tot, abia să vedeau cum vin, știi? Adică nu se generau după deal, știi? Da. Adică era jocurile vechi se hardcoda asta, dacă era programat să vină unii și se spawna unde nu vezi și veneau. Dar știu că în Medal of Honor la un dat erau niște bug-uri, că cumva dacă mergeai după colț, vedeai, apărea ăsta, inamicul înainte să... Îl vedeai cum apare. Ăsta e Medal of Honor, sau da, nu? Cred că da, parcă da. Dar teoretic nu trebuia să vezi lucrurile alea. Nu. Da. Era un bug, cumva dacă o luai cumva prin altă parte, îl vedeai dinainte, îl vedeai cum se genera, știi? Da. Ca persoanul ăsta, inamicul. Da. Nu aveai space. Puteai să... Aveai doar stânga-dreapta. Știu ce Da, ia spuneți-mi voi mie ce vă jucați acum. Ce jocuri? Cine vrea să zică? Ce vă jucați? Eu m-am apucat recent de Teamfight Tactics, de la Riot. Fighter? Teamfight Tactics. Teamfight Tactics. Da. Sună real-time strategy. Ce e asta? Este un soi de real-time strategy, nu chiar. Sau turn-based? Ce e? Nu știu deloc. Nu e un soi de autoces, dacă știi. Îți pui, practic, dacă știi, este cu campionii din League of Legends. Da. Ai o tablă unde ești tu cu inamicul și fiecare își pune campioni, unități. Poți să le pui iteme, poți să-i echipezi cu diverse, campionii între ei își fac sinergii în funcție de ce caracteristici au și devin mai strong cu sinergiile alea. Și după ce ți-ai făcut frumos setup-ul acolo, începe bătaia și se bat unitățile tale cu unitățile inamicului. Era și la Dota făcut, nu? Știi de da, la este Dota? Și la care Dota. se chema Over... Nu mai știu cum se chema, dar da, știu că are și Dota, ceva foarte similar. Care a fost primul? Cred că Dota. Da, mereu sunt primii, dar League of Legends parcă tot timpul fac mai șmecher. Este foarte fun. Acum asta mă joc în mod consistent, este extraordinar de fun. Recomand dacă vreți, e foarte chill jocul față de League of Legends. Îmi place mult mai mult pentru că este foarte chill și foarte fun în același timp. Poți să mănânci în timpul ăsta, nu? Da, eu mănânc, îmi fac unghiile. E super, da. Mă uit pe YouTube. Voi ați văzut Arcane? Da. Da. Toți? Tu? Eu am văzut doar trailere și așa.
tot e bine, tu? Nu. Trebuie să vezi măcar trailerul. Nu, Uitați-vă Da. măcar la trailer. Uitați-vă. Da, trebuie văzut. Este un masterpiece, e absolut extraordinar. Animație foarte, foarte mișto. Foarte Da. mișto. V-ar plăcea să faceți aseturi de-astea? O, da. Da, normal. Da. Ai auzit, Vlad? Au postat pe Arcade. ArtStation. Băi, ăsta nu e la pe Netflix ultimul ăsta? Da. Ok, știu, gata, știu. Da. Gata. E super mișto, bă. Am văzut un pic. Da, eu asta vreau să văd, unul pe zi vreau să văd. E prea tare. Dacă l-aș vedea pe tot, aș face supradoză. Și 2 zile aș fi așa. Și drept, e foarte intens. E foarte intens. Da. Adică abordează subiecte foarte dark. Nu mi se pare deloc că, deși comunitatea lor, lui Riot, este în mare parte de copii sau adolescenți sub 18 ani și așa mai departe, se pare că media de vârstă la playerii lor e undeva la 16 ani, o chestie de asta, 15-16 ani. Nu este deloc făcut pentru genul ăla de audiență. Îmi place. Care e și un pic de sânge și un pic Da. de amăricutare. Da, E tristețe după aia. da, sunt Adică subiecte chiar dure. când mor oamenii chiar simți că au murit oamenii ăia, știi? Da. Da. Și chiar îți pasă că au murit. Da, și te afectează. Da. Am văzut niște animații, Maya, totuși pe Netflix, a apărut acum. Și i-a murit frații lui asta și a doua, 2 minute mai târziu, aventură, să mergem, să căutăm alții, să ne luptăm, că a murit frații. Și era super, aventură, good vibe, așa. Și am, uite, au murit frații. Da. Și eu eram, nu știu, om mare, așa, și mă uitam la ea și nu mi se părea ok. Da, nu. Dar poate asta vor să transmită în copii, știi, să omoare niște oameni și să fii, Viața merge mai departe. găsim și alții, adică ne facem alți prieteni. Action. Action trebuie să meargă mai departe, nu stai și acum stai și ții doi. Mergi cu action mai departe. Mergi, gata, a doua zi, aventură, să ne distrăm! Da, Arcane-ul chiar e realist, în ciuda faptului că e stilizat și are chestia asta așa, și un desen, e super, toate emoțiile alea sunt reale și gen... Da, și, Este scris foarte bine și personajele sunt scrise foarte bine. Fiecare personaj în parte, până și villainii sunt credibili. Da. Și te face Și au un să-ți backstory. pese de ei, da. Da. E chiar un serial extraordinar. Așa, acum jocuri. Îmi zine și tu, Ovidiu, ce ai zis? Tu te jucai ceva? Da, eu sunt mai pe, chestii mai vechi, mai clasice. Eu sunt cu seria Serious Sam. Îmi place super mult că sunt atât de aberante și designul, adică art, concept, designul e foarte variat și nu-și pun probleme, că de ce personajul ăla, nu știu cum, adică vorbesc de inamici. De ce sunt unii nu știu cum și ceilalți n-au nicio legătură, adică nu e nicio unitate, dar cumva e unitate în diversitate. Unitate în diversitate. Eu știu pe aia fără cap cu grenadele. Da, și veneau în deșert. Și mai sunt unii jucători deci, poftim și tu, inamici, jucători de fotbal american cu cască, cu merg cu minge de asta de... Și vin spre tine și te bușesc. După aia vine un dinozaur, după aia nu mai știu, adică nicio treabă unii cu alții, vin mulți așa pe tine, dar e super distractiv, adică nu și-au pus problema asta și asta îmi place. Îmi place mie seria Serious Sam și seria Far Cry, iar Pe al tău. vreau să joc 6-le, urmează să joc 6-le de la Far Cry, că sunt curios. Far Cry Pollos Hermanos. Da, și eu tot pentru ăla. Dar n-ai ieșit, mă, l-am văzut ieri la mod. Pus în 6-le, nu? Sau e primul? A ieșit, da, doar că n-am apucat încă să-l joc, dar Eu nu urmează. sunt. Eu am jucat doar Primal-ul, care mi s-a părut la cel mai tare. I-am jucat și 5, mie mi-a plăcut 5 încă, am revenit la 5, că tot timpul sunt misiuni, mi se pare că sunt misiuni pe care le-am ratat și revin mereu la el. V-ați jucat Far Cry? Am jucat un pic de Primal. L-am pic e ok. încercat, mi se pare că am încercat 4, dar nu mi-a plăcut. Nu e 4 stilul era meu. cu... Când ardeai cannabisul ăla, în 4. Ardeai tot câmpul ăla de cannabis. Nu era pe Eschimo și ceva? Nu, În 4 4 e la pe insulă clasic. De era cu ăla, look into my eye, hermano, loco. Ăla e 4? Insanity, sau cum îl chema? Cu ăla cu creastă. Cu creasta aia roșie, da. Ei. Și de fapt ăla e Ăla e 3, ăla e 3. Ăla e 3, mă. Vas. Că here, I have the finger on the pussy trigger. Ăla e. Hey, look into my eye. Da, mă, da, bine, atunci. Am loco. Am loco. Ăla e 3.
E gata, nu mai... Patul nu e cu tipul ăla semi-asiatic, cu costumul ăla purple, În așa. Nepal. Da. Ba, da, mă, ăla Ăla e panul, da. da. Ăla, nebunul ăla cu Da, biserica, nu? De și făcuse cultul Nu, ăla ăla de cu cinci. biserica e 5. Deci sunt mai mulți de ăștia. În sudul Americii. Deci eu doar despre World of Warcraft o să vă vorbesc. Apreciem oricum că te-ai băgat și în asta. Ce îmi place la Far Cry e că și-au dezvoltat villainii, să fie referințe personale, adică actori, chiar au actori adevărați care au jucat rolurile și chiar s-au implicat foarte mult în chestia asta, mi-a plăcut. Mi-a plăcut ăsta din 3, Vas. Ăla chiar mi s-a părut că de atunci începuseră. când te captura și venea în fața ta și așa era fix un actor, gen îți dădea așa o de te uitai, ăsta e nebun. Chiar era nebun. Nu știam de ce mi-e cunoscut mie actorul ăsta, juca un Better Call Saul, mă rog, un fel de continuare la Breaking Bad. Foarte fain. Joacă și el acolo, da. Nu știam de nu-l cunosc, e unul dintre, mă rog, personaje. Breaking Bad? Cine din Care? Că s-a dus avocat. Te vorbești de care Far Cry? De 3. De 3? Ah, de Vas? Ah, ok. Păi și vilanul din asta, din ultimul, mi se pare că e... Da, sau Los Puios Hermanos, din Breaking Bad. Au ăștia legături, da. Și Da, e și în Breaking, nu știu când e ăla de... Da. Da, Da. cum îl cheamă? Șeful, Gas. Gas. Da, Gas. Puios Hermanos. Da. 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 Îmi plac legăturile astea. Tu ce te joci, Claudia? Mass Effect Legendary Edition. L-am cumpărat recent. Asta e gen 1? Nu, sunt toate, el a făcut remaster. Și acum practic ai Mass Effect 1, Mass Effect 2, Mass Effect 3 și toate DLC-urile. Și Andromeda cât e? Andromeda e 4 gen? Da, e și, adică nu mai... Nu intră în pachet? Nu. N-a vrut să strice pachetul? Nu, asta e trilogia originală, că se numică așa. Și da, l-am jucat când a 2 și 3 când a apărut. Este amazing. Da, și mi-a plăcut Mass Effect-ul. Da, e super miște și e miște să mă întorc acum la 1 cu remaster așa, arată nice. N-aș avea răbdare. Mie mi-a foarte mult. Asta și m-am zis că o să mă reîntorc și la Dragon Age, că e jocul meu de suflet, original. Da, ăla mi s-a părut și cel mai bun. Ați jucat și voi? Da. Și... Da, ați făcut remaster la asta? Nu, dar aș vrea să facă la BioWare. Faceți! Anunțul oficial. Da, ar fi mișto. Mi se pare un joc extra, adică și 2 și Inquisition au fost mișto, dar Origins... E la cu Morrigan? Da, bine, Morrigan e în tot. E și în 3, în Inquisition, dar storytelling mi s-a părut incredibil în Origins și villainul, Loghain, printre cei mai buni villain pe care am văzut. Și nu știu că, spoiler alert, dar spre final îți dă, l-ai terminat? Da. Știi că poți să alegi dacă îl omori pe Loghain sau îl faci cu Rewarden. S-a părut mișto, știi, că îți dă opțiunea, gen, ăsta e omul împotriva căruia ai luptat 3 sferturi din joc, dar ușor îți dai seama, începi să înțelegi de ce am făcut chestiile astea și oarecum jocul te pune, nu știu, mi se pare așa o decizie interesantă pentru un joc, gen, bă, salvezi pe ăsta care a încercat să mă omoare și că, gen... Da, iei decizii de-astea grele, gen, să mă combin cu Alistar sau cu Morrigan. Zevran sau Leliana, știi? El zine-mă despre... Ce să vă zic, la mine e același joc de la o vârstă foarte mică. Nu știu, am rămas loial, nu pot să... Am ieșit un pic din carapacea asta, dar în mare parte mă joc World of Warcraft. Probabil că am rămas și în jocul ăsta pentru că Blizzard a scos constant câte o expansiune, știi? Și n-a fost un joc de ăsta stat. Adică un joc și ăla rămâne și eu îl joc ca nebunul 15 ani. Nu. Dar acum că i auzi pe colegii tăi vorbind despre asta, nu vrei și tu să joci alt joc, să încerci Los Puios Hermanos? Am și consola acasă, adică dau timp tuturor jocurilor, doar că nu simt chestia, adică eu când vreau să mă simt bine, deschid World of Warcraft. Dacă văd orașul ăla, la mine deja mă simt ca acasă. Nu știu de ce, pur și simplu, viața m-a făcut să iubesc jocul ăsta extraordinar de mult. Și nici eu nu-mi explic de ce. That's all! Asta e tot, nu știu. Tu, Răzvane, ce te joci? Dota. Și Forza Horizon 5.
Da. Vezi, era cât pe ce să-l cumpăr să mă joc cu voi, Grigore. dar tu te joci Dota. Na. N-ai văzut că LOL acum, că animația e mai bună, nu vrei să joci LOL acum? Nu. Ești tu de... Da, nu știu, asta mi se pare tot timpul, că LOL și Dota sunt niște ori una ori alta. Da. N-ai cum să fie Ești amândouă. die hard Dota sau die hard LOL. Da. Da, e Și adevărat. facem o mică paranteză că vorbim de LOL și Dota. Originala mapă a fost făcută tot de un artist de la Blizzard. Pentru aia de a spart toate jocurile. Când te dă sus și jos, ca dreapta, cum se numește. Dota era făcută de Ice Frog. A fost la Blizzard nebunul ăla. A fost? Da, știu că a fost primul concept de mapă. Și după aia toate jocurile l-au copiat pe ăsta. Păi n-a mai copiat nimeni genul ăsta, n-a mai făcut nimeni. Știți, a jucat Dota pe Battle.net? Mai. Deci, mai așa? Și League of Dota. Legends, și Da, Dota, da, nu? și Smite, și toate au conceptul ăsta, dintr-o bază în bază. Da, A pornit de la un mod de Warcraft. Așa, din Warcraft. Era custom map Da, de Warcraft Era 3. un custom map pe care l-a 3, făcut, da. nu știu ce. Ice Frog. Așa, Ice Frog. Și inițial tot a plecat din Warcraft 3. Da. Da, și oamenii care au făcut League of Legends sunt oameni plecați de la Plecați Blizzard. de la Blizzard, da. Da. Pentru că s-au multe supărat. Serios? Da. Păi, sunt și foarte Viața mulți grea. campioni în League of Legends care sunt inspirați Se din vede stilul, personaje. mă, recunoști în stil. Da. Adică sunt și... E foarte fain. E foarte încercați. Încercați. Da. Da. Blizzard for life. Bravo, Sorin, respect dedicarea ta long term pentru compania asta. Dar nu e o chestie, adică nu fac, bă, opriți-vă. Pur și simplu e jocul meu, nu sunt disperat, dar... Da, mă, da, e ok, da, este. E ok. De vină, nu e de rău. Nu sunt disperat. Tot weekendul, de vineri până duminică. Raid-uri non-stop, acum după ce plec mă așteaptă gilda, facem raid. A, da? Normal. A stat așa, am cu colegii, da, filmăm ceva, da, și vin. 5 ok, super. E bine. Da, e fain. O să vezi pe Sorin cum fugi acum la raid. Mă, dar wow, e și mișto pentru că poți să vorbești, ai gildă, ai oameni din toată Europa, America. Da, mă. Adică e o chestie... M-am jucat și eu niște WoW, dar și niște Dota, 1800 de ore. 1800? Dar m-am trecut Răzvan. Răzvan are... Parcă era 2000. 9000? 9000? Ai zis 9? Încep să te apără, ce trebuie. Forza Horizon e și pe PC? Este, nu? Sau nu prea? Stai în locul meu. Nu poți să-i aduci pe om așa, timorat, să-i bată și soarele în ochi. Îți bateți acum ție, Lumina. Da. Nu e obișnuit. Facem schimb, vrei? Așa, trebuie să găsesc bordura aia de umbră. Bordura aia de acolo, nu? Da. Da. Da, așa. Explice Alt ok? cineva intrusuri de informație. Dar nu fac parte din informație. Trebuie să fac o din aia și acum să apară Răzvan. Și să apară direct. Vrei să facem asta? Ia ridică-te din nou. Scuze, vreau să piciorul jos. Și cum vrei să apară? Ești din orice cadru. Stai peste masă. Așa. Nu, el doar da. Oh, Am reușit. Mamă. Cum ai adus? i-am dat summon. Summon, Warlock. Warlock-ul de summon. Da, avem, da, tocmai. Portal de summon. Te-am sumat. Au fost 2 oameni care te-am sumat. Eram și la FIFA. Deci te joci și FIFA. Da, mă joc FIFA, da. Da, mă bucur că ai aterizat aici. Vrei să te întrebăm ce Ce vreți voi? Ce vrem noi? De ce te joci acum? vrem noi? Că despre asta vorbeam. De ce te joci FIFA? Ce-i Dota mai devreme? În momentul de față Joci FIFA. nu știu de ce mă joc. Pentru că mă joc din 2012. Vorbești de fost FIFA așa. 2012 sau de 2012? Atunci am primit cadou de ziua mea CD, FIFA. FIFA. Mi l-am instalat, m-am jucat, m-am enervat, bă, hai că-mi place. Și mi l-am cumpărat în fiecare an. A fost primul FIFA 2012? Pe care l-am avut eu, l-am Primul deținut. FIFA jucat? 2002? 2012? Cred. Orca. Da, cred că da. Când dădeai șut, că aveau fotbaliști, aveau steluță, se ducea, când dădeai șut, se ducea mingea cometă. Mi-am amintesc la foc. Da, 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 da. mingea și a fost super wow. Deci era FIFA sau era într-un fel de street? Era FIFA World Cup, adică doar în World Cup îi fac un fel de easter egg de genul ăsta, știi? Ok. Se mai joacă cineva FIFA? Nu cred. Am întrebat pe... Eu m-am oprit în anul 2005 din FIFA. Știi cum m-am oprit din FIFA?
Stai să vă spun și de ce. Scuze, m-am băgat peste ceva? Ok, nu că așa. Băi, deci făceam carieră în FIFA 2005 și probabil că jocul nu era gândit să poată să-mi calculeze că eu am stat în cariera aia ani de zile, ajunse prin 2050. Și erau fotbaliști care nu arătau ca fotbaliștii, doar că, deci era un tip și îl chema Zidane, dar nu era el. Deci s-a făcut un algoritm nume acolo. Nu mai erau fotbaliștii aia pentru că timpul trecea și în transferuri îmbătrânesc, știi? Și era Zidane tânăr, dar nu era Zidane, era Beckham, dar nu era Beckham, că Beckham murise. Adică, nu știu, super wrong. Ți-a dat realitatea peste cap. Exact. Și atunci am zis FIFA. Mă scuzați. Sărim peste FIFA, mă joc Forza Horizon 5. Da. Care e chiar foarte, foarte mișto și îl recomand. Da. 60 de euro, dacă n-aveți ce face cu banii, cumpărați acum. L-am convins pe Grigore să ce-l cumpere. Deci tu l-ai dat virusul lui Da, Grigore. da, eu. A încercat să mi-l dea și mie. Și mie. Da, și lui. Provine pe Discord. Și pe PC. Da, pe PC îl joc. Și e mișto că poți juca cu oamenii care îl au pe Xbox. Poți juca împreună pe ei. Asta Da, e e foarte mișto. pentru... Bă, bătea și pe mine gândul. Forza E Horizon, da? chiar foarte, foarte mișto făcut. Știam de 3, de 4. Top. E frumos, chiar e foarte. Bă, da, e un racing game frumos, adică ai Astea atmosferă. bă, top. Dynamic weather, Da. să sparg geamurile, De ce nu fac VR support? Sau este? Nu e. să conduci cu VR-ul. Sunt Dar astea. sunt. Da. Dar ai altă orientare, na. Deci au făcut unii... Deci că intri în mașină. În casă, să tremure scaunul când atinge podeaua, să facă nu știu cum, deci să... Dar costă foarte mult chestia. Bă, da, am văzut un rig de ăsta făcut de unul așa ad hoc Știu, și a luat un motor de ăsta, deci l-a pus pe birou, pleca calculatorul, tot, știți? L-ați văzut? L-a legat cu Insane. Un motor de ăsta mare și când trăgea, îi pleca ca cum pirou tot. Cu 5-1 care cantă. Da, Răzvan, scuze că te-am reținut atât de mult, o să Asta mi-a te dat întorc bun. la casa ta acum. Salut! Oh, chiar ai mers. Ce magician ești, Băi, chestia. Nu mă supărați, nu mă supărați că... Acum faci. Transformă un piorumber. Și aceasta a fost ediția specială de Crăciun plus Rap împreună cu formația Ambient Occlusion. Vă mulțumim și sărbători fericite! Aplauze date! Și ăsta a fost plus Rap Ce aveai, mă? special Crăciun un lucru. cu Ambient Occlusion! Haide, bucurați-vă!